viitoare. Deși primarul Virgil Chițac a promis că în Mamaia și Constanța nu se va mai plăti parcarea pe timpul nopții, acest lucru nu s-a întâmplat. Consilierii locali nu s-au înțeles pe intervalul orar și pe perioadă. A ieșit acolo un scandal monstru cu acuzații de hitlerism, incoerență și așa mai departe. Asta contează mai puțin. Contează mai mult că e doar una dintre problemele pe care le are nordul litoralului. Lumea se înghesuie în stațiunile din sud, care li se par mai ieftine și mai civilizate, atunci când nu se înghesuie să ia avionul sau mașina spre alte destinații de-a binelea. Discutăm în continuare cu invitații noștri, Andy Lăzescu, Alfred Bulai, Cristian Păun, Costin Ciobanu și ni se alătură și doamna Anca Nedea, directorul organizației patronale Mamaia Constanța. Bună seara, mulțumesc foarte mult! Bună seara! Ce se întâmplă pe litoral în momentul ăsta? Evaluarea dumneavoastră, doamna Nedea. Mulțumim pentru interesul manifestat față de litoralul românesc în primul rând. Ați precizat după aia, într-adevăr, nu este un fenomen pentru litoralul, pentru că la Eforie nord este arhiplin și în sud este foarte bine, de la un cap la altul. Și aș vrea să precizez și pentru Mamaia, ca să știm foarte bine ce înseamnă să-ți bagi joc de o stațiune 30 de ani fără să gândești ce se întâmplă viitor. Adică e o consecință a unor aspecte multiple, greșeli care s-au făcut de autorități locale de-a lungul timpului. Hotelierii, de exemplu, membrii organizației patronale Mamaia Constanța, pentru că noi avem membrii, suntem cea mai veche organizație printre cele mai vechi din țară, patronale în turism, și avem membrii hotelieri care au complex hotelier. Dacă vă duceți în fața acestor hoteluri unde sunt membrii mei, ei au turiști în primul rând, sunt complexuri hoteliere de 2 stele, 3 stele și 4 stele, iar pe plajele dânșilor sunt turiști. Așa cum sunt și în restaurante, la bufete, avem agrement, avem muzică live, adică conceptul pe care îl știm să-l facem și pe care am învățat și noi de la alții și inclusiv de pe vremea lui Ceaușescu, când se făcea cu cap turism la nivel național ca abordare strategică, dar Mamaia este plină de foarte multe întreprinderi private, proprietari nefiind neapărat constanțeni, ci din țară și bucureșteni, care de-a lungul timpului au făcut investiții frumoase, e adevărat, pe bani foarte mulți, în plaje private, cluburi, dar fără să aibă acest concept integrat. Ei sunt cei mai afectați și pentru că și dânsii dețin cele mai mari suprafețe de plaje, din păcate, și nu hotelierii, aspectul stațiunii este unul dezolant. Deci acea nișă de turiști care venea pentru clubbing nu mai există și e un lucru pe care noi cei din patronat l-am spus de ani de zile, explicându-le autorităților locale că Mamaia e stațiune de interes național care atrage familiști pe perioada de vară, fiind ceea ce se cheamă nișa de leisure în industria ospitalității. Vin la soare mare pentru copii, pentru sănătate, pentru prevenție, deci, și ca să înțelegem bine, iertați-mă, le reproșați autorităților că au tratat Mamaia ca pe o destinație de weekend a unora care se fâțâie pe acolo, se duc prin cluburi, nu petrec foarte mult timp. Nu s-au gândit că turiștii de 2, 3, 4 stele au copii, mulți poate au nevoie de liniște, au nevoie de servicii integrate, au nevoie clar de acces la plaje și la mare. Au umplut stațiunile de supermarketuri, de apartamente, nu are sens să discutăm, și colegii de platou sunt convinsă că știu poveștile astea și cum s-a întâmplat transformând spații verzi, schimbând uzul stațiunii pe vremea lui Radu Mazăre și transformând spații verzi pur și simplu în spații construibile. Noi am țipat cei din patronat care facem hotelărie, proprietarii sunt deja la a doua generație sau a treia care lasă hotelurile, sunt luate de mult timp și asta au făcut. Am țipat că vor distruge stațiunea Mamaia, dar, într-adevăr, s-a văzut scăderea agresivă, adică ce urlăm noi legat de parcare. Nu este întâmplător. Când vezi exact de când s-a introdus regulamentul de parcări și pentru Constanța, dacă ar afecta și Mamaia, că deodată turiștii sunt împovărați. Ne spun că noi intrăm în contact la recepție cu ei. Nu se poate, să dăm 95 de lei pe zi. Autoritatea ne spune: zgârciților, cumpărați-vă locuri de parcare. Fără să înțeleagă că nu pot oferi la hoteluri, așa cum sunt membrii mei, cu capacități de 200 și ceva de camere, un număr suficient
de spații, iar la pur și simplu abonamentul cu care am închiriat fără nicio deducere pentru antreprenorii din turism, care sunt cetățenii Constanței, Agenții Economice Constanței, am plătit mai mult decât pe impozitul pe profit sau specific și pe TVA la un loc, pe un sezon, și că nici nu poate să ni le ofere pentru că au capacitate la 3 km, 4 km, 7. Ce face turistul? Noi cum le administrăm? Că ei ziceau să le vindem mai departe turiștilor. Păi noi dăm plaja gratis și nu știm ce servicii să mai includem ca să fie mulțumit turistul, dar luăm pielea de pel pe parcare la un loc la câți kilometri. Da. Pentru asta am trecut, am luat măsuri, atât că ați fost răbdători cu mine și vă mulțumesc, am luat măsuri și noi am intentat un proces primăriei Constanța. Am discutat, în sfârșit anul acesta au vrut să discute cu noi și acum toate partidele s-au înghesuit, pentru că nu știu B1 TV, la care întotdeauna particip cu plăcere, ce orientare politică are, dacă are, dar vă spun că au dat o bară de la un capăt altul, PNL cu PSD și USR. Adică nu are nicio treabă B1, doamnă, cu politicienii și cu astea. Avem treabă cu subiectele care interesează pe oameni și ăsta e unul dintre ele. O să vă mulțumesc și eu că rămâneți alături de noi încă câteva minute, dacă se poate, că vreau să le cer și părerea invitaților noștri din platou și de pe Skype în legătură cu fenomenul că scump și prost era acuzația și în anii dinainte a unora dintre turiști. Că ori fi fost familiști, că ori fi fost nefamiliști și doar de weekend și așa mai departe, dar auzeam asta. Dom'le, e scump cu banii ăștia, te duci în alte părți, în toată Europa, te duci și prin insule, pe nu știu unde, prin alte continente și așa mai departe. E reală asta, să știți. Eu umblu foarte mult. Bun. Dar ce s-a schimbat? E întrebarea. Adică dacă era acuzația și înainte... Păi vă dau un exemplu. Eu o să merg acum în Italia. Deci în perioada lunii august în Italia, parcarea e gratis. Și în orașele mari, deci sunt orașe care spun, pe perioada lunii august nu plătești parcare, turist fiind, poți să-ți lași mașina pe locurile albastre, e gratuit în toate orașele, în Torino, în Milano, era o situație care-i strict pe luna de vară. Nu vii acum cu 90, mie 90 de lei mie mi se pare infernal. Deci să dai 95 de lei să-ți ții mașina într-o parcare și sunt sigur că nu mi-o țin lângă hotel de banii ăștia, mi-o țin la 2-3 km de hotel că nu găsesc, mi se pare odios, sincer. Adică... Da, știți că replica o să fie, păi lasă că vă știu eu pe ăștia care vă duceți la Mamaia, aveți bani de locuri de parcare, adică ce, aha, la cât spargeți acolo, vă face 100 de lei pe zi? Nu mai bine parcare? Făcea primăria niște parcări sau se apucă de niște parcări așa din loc în loc, suspendate sau ceva de tipul ăsta? Da, e interesant, Costice, mă rog, că primăria, în loc să, sau mă rog, consiliul local, în loc să găsească o abordare acestei situații, așa, dacă tot a văzut ce se întâmplă. S-au certat ca chiori acolo, în ședința aia, și au trimis după aia comunicate de presă unii altora, naziștilor, hitleriștilor, ne pune spun în gură. Nu le folosești. Nu le folosești la nimic și nici turiștilor nu le folosesc. Da, asta era întrebarea. Adică, în loc să găsească, a și rămas cum era, deci nu s-a rezolvat nimic, s-a mai și creat un scandal din ăsta politic, care probabil că îi scârbește și mai mult pe oameni. Exact, n-are nicio relevanță publică, probabil ei se pregătesc pentru alegerile viitoare, dar cred că chestiunea e una mai degrabă structurală. Întâmplător am văzut un sondaj făcut în decembrie anul trecut despre turismul din România și sunt acolo niște cifre care pe mine m-au frapat. Apropo de ce spuneați de comparația dintre România și străinătate, doar în acel sondaj, dacă mi-aduc bine aminte, doar 17% dintre români spun că turismul din țară este mai bun decât cel din străinătate. Și doar 15% spun că turismul din țară este mai ieftin decât cel din străinătate. Aici nu vorbim despre aspecte obiective, vorbim de percepția unui eșantion reprezentativ din populația României. Din acel eșantion, cred că undeva 70% au fost turiști la un moment dat în viață. Există o părere extrem de proastă a publicului, indiferent că e vorba de parcare, despre turismul din țară. De ce se întâmplă acest lucru? Putem să discutăm. În același timp, în același sondaj, să vă mai dau o cifră, doar 24 sau 25% dintre români erau mulțumiți de ce face statul în domeniul turismului. E o problemă majoră, la care se suprapune chestiunea de, mă uitam la date INS. În 2019, înainte să înceapă pandemia, gradul de ocupare al capacității turistice în țară era undeva la 33%. Vorbim de noptări raportat la capacitatea de cazare. Deci avem o problemă majoră cu acest sector și
E evident că nu e vorba de ce poate să facă un hotelier sau altul, e nevoie de un efect mai structurat. Unde avem și un minister al turismului, nu știu ce face foarte, foarte clar, dar în mod cert, litoralul ar trebui să fie o prioritate și ar trebui ca vocea patronatelor, a celor care fac turism în România, să fie ascultată, pentru că vedem, e mult mai multă coerență decât acum în aceste bălăcări politice. Acum și vocea asta vorbește pe diverse tonuri, pentru că sigur abordarea pe care noi avem acum în emisiune de la invitata noastră e una foarte documentată, argumentată așa și rațională, dar există un excelent material al colegilor de la Hot News realizat chiar astăzi, în care ei au stat de vorbă cu o sumedenie de antreprenori în domeniul turismului și unii dintre ei susțin că e o conspirație împotriva turismului românesc, domnule profesor Bulai. Alții spun că pur și simplu românii sunt niște oi, că au spirit de turmă și că se iau unii după alții în evaluarea asta negativă și de-aia pleacă afară. Dacă au auzit că se pleacă afară anul ăsta, deși se pleca și până acum, s-au gândit să plece toți afară. Cum vedeți asta? În primul rând, în sociologie există conceptul de instinct de turmă și un lucru bun în sensul că așa au supraviețuit speciile în general. Deci prima chestiune, am avantajul că am vreo 30 de ani în care tot am asistat la aceste nebunii cu turismul românesc. O mică corecție, în vremea lui Mazăre chiar era plină Mamaia, nu mai e plină astăzi, asta e de gândit. Și erau goale multe stațiuni în sud pe vremea aia. Au fost vremuri proaste, cu multe probleme, adevărat, multe, multe probleme care s-au adunat în timp. Aici doamna ne dea dreptate. Dar e un adevăr simplu și banal, s-a spus mai devreme. Prețurile sunt aberant de mari, raportat la ce se primește. Poate cineva n-a fost până prietenii noștri, la bulgari, la greci, la turci, mai ieftin. Teoria asta era valabilă și acum 3 ani înainte de pandemie și acum 5. Adică auzim atenție, asta. Atenție, vă rog. Orice om, dacă vrea să plece în concediu, eu nu prea merg în concediu. Dar când vrei să mergi în concediu, te uiți tu la prețuri. Când ziua de azi te uiți și faci comparații imediat. Da? Păi Mamaia în general era de neatins. Ce? A scăzut puterea de cumpărare în România. Da, și aia care mergeau la Mamaia merg la Euforie că mai ieftin. Ce e atât de complicat? Iar aia care au bani merg în străinătate. Nu merită. Sunt sume aberant de mari. Mai există o problemă care aici, îmi pare rău, trebuie să spun eu, problema hotelierilor, pentru că nu există o cultură de autentic hotelier în România la o mare parte din cei care au hoteluri. Mă iertați, mulți au mers pe principiu, spargem piața, cum aveam avut pagube, bag ciorba 50 de lei, camera la nu știu cât, mă iertați. Ai nevoie de o anumită cultură a turismului pe care noi nu avem în România la nivelul altor țări. Că fie vorba între noi, unii fac turism de 102 de ani, noi, mă rog, mai recent. Înțeleg că doamna Nedea are o observație aici și pe urmă mergem și la domnul Lăzescu, vă rog, explicație. Da, cu tot respectul pentru domnul sociolog Bulai, pe care evident că l-am. Știți cum e, eu nu sunt specialist în sociologie, deși am făcut, la câtă școală am făcut, dar nici dânsul turist, fără supărare. Un alt motiv pentru care dragostea românilor pentru turism este așa, e că, ca și despre politică și fotbal, tocmai că eu îmi permit ca multă școală și pregătire, chiar și afară în industrie, toată lumea, tot românul se pricepe la asta și la turism. Consumăm serviciile astea. Îmi pare rău, dar consumăm serviciile astea. Cum să nu ne pricepem? Dacă 6 bărbați sar pe o doamnă, dacă îmi permite. Nu are treaba asta, nu are treabă. Da, cred că, iertați-mă. Dacă îmi dați voie să-mi duc ideea până la capăt, da, o să înțelegeți ce am vrut să vă mulțumesc din suflet și pentru răbdare. Trebuie să înțelegeți că astfel de subiecte generale, faptul că suntem turiști, nu ne transformă în specialiști. De altfel, românii, chiar dacă au circulat afară, sunt departe genetic, neavând generații în spate, din păcate că am avut 50 de ani când nu am mai circulat, să fim ceea ce se numește un consumator avizat de turism. Deci nici măcar ca și consumator nu suntem avizați, cu excepția celor care și-au permis, și vorbim de o nișă foarte restrânsă, să circule foarte mult în ultimii 30 de ani. Cu atât mai mult, într-adevăr, nu avem foarte mulți specialiști în general în industrie. Nu discutăm de ce s-au desființat școlile, așa a fost cu școlile profesionale, ăsta e alt subiect. Dar de ce spun că generalizăm? Hotelierii, cei care au investiții, pentru că și în străinătate, pe tot mapamondul ăsta,
A fi hotelier se cântărește în investiții. Bineînțeles, după investiții vine standardul de operare în industria ospitalității și așa mai departe, să nu generalizăm. Hotelierii nu vând ciorba cu 50 de lei, nici măcar într-un anumit an 2022 în care toate au crescut enorm. Noi a trebuit să facem achiziții în volume uriașe în decembrie, ianuarie. Cine a avut pus deoparte ca să ne permite să păstrăm aceleași tarife la clienți? Mamaia suferă de aceeași chestie, pentru că sunt aceste întreprinderi care nu înseamnă serviciu integrat, adică ospitalitate, complex hotelier. Și avem terase multe, multe, multe. Am zis că au făcut investiții mari. Și ce au zis neavând experiență în industrie? Dom'le, am făcut un muzeu aici, am băgat sute de mii de euro, trebuie să se regăsească într-o rată ROI, return of investment, da? Și atunci o recuperez, spuneți dumneavoastră, cu ciorba 50. La un complex hotelier nu este așa. Noi știm exact cât pot turiștii noștri. Și, haideți să vă mai spun ceva, funcție de clasificare și de turiștii pe care reușești să-i atragi în high demand, cum se zice în ospitalitate, în vârf de sezon, ai dreptul să practici ce tarif dorești dacă ai cerere. Cum în perioada unui festival afară e într-o vechitură de cameră din Paris care scade în cap și nu respectă niște standard de 2 stele și plătești 700 de euro pe ea, și pot fi exemple multiple. Bun, am înțeles. Bun, ok. Doamna, noastră, clar. Aveți propria noastră teorie. Eu spun un lucru foarte banal și simplu. Prețurile sunt aberant de mari. Generalizați și așa pot să spun și eu că despre orice ce-mi trece prin cap. Nu, în comparație cu ce? Ce statistică aduceți dumneavoastră în sprijin și la ce vă referiți? La Eforie, la Sud, la Mamaia? Eu vorbesc de Mamaia. Am vorbit acum de Mamaia. Deci, pe care la 4 stele. Cu Mamaia am vorbit, doamnă. În am bugete și Mamaia. Hoteluri de 2 stele pentru oameni care își permit să plătească 150 de lei pe zi și sunt și acum. Asta încerc să vă spun, despre ce vorbim. Și mai e o chestie, românul trebuie să știe să se ducă după bugetul. Deci dumneavoastră considerați că dacă nu era parcarea, era plină Mamaia. Nu, eu cred că de la început am spus că Mamaia, sau ce se întâmplă la Mamaia, e consecința unor chestii extraordinar de complexe, de la lipsă de viziune în dezvoltare urbană, lipsă de infrastructură specifică în turism, lipsă de susținere în crearea produsului și coerența lui, lipsă de marketare a lui. Vă rog, eu am terminat. Mulțumesc din suflet. Doamnă, eu am mers cu doi copii în Italia, de multe ori la mare. Deci vorbiți cu consumatori care au văzut mult din lumea asta. La câte stele ați fost în Mamaia, fără supărare, sau la câte vă doreați și ați simțit? Nu cred că trec de 3-4 stele și, în general, eu, părinte cu familie, cu doi copii, să știți că ne căutăm în general apart hoteluri, adică ne căutăm să avem și o bucătărie și așa mai departe. Sigur că ne căutăm și așa ceva, că e vorba de buget și sunt economist și le găsești afară. Vă spun eu. Plajele de afară, ascultați-mă până la capăt. Plajele. Și fac cumpărături de la supermarket. Doamne, ascultați-mă și pe mine ca să vă spun o idee, da? Plaja de afară din Italia are loc de joacă pentru... Doamna, ascultați-vă. Ați zis de Italia de 3 ori, felicitări că ați... Păi da, vă spun că ei sunt standard pentru dumneavoastră. Trebuie să fie standard pentru dumneavoastră, că sunt pentru familii cu copii. Ei acolo au așa când intri pe plajă, da? O recepție, au loc de joacă pentru copii. Italia? Ca să ne dați la Pescara am fost în Italia, la Rimini, la Lignano Sabbiadoro, la Lido di Gesolo, la Grado. Toate detaliile posibile. Vă pot spune multe plaje pe care am da, fost. Vă rog. Eu, dumneavoastră, contraargumente, pentru că... Păi atunci rămânesc cu contraargumentele noastre și eu rămân cu ce am văzut lumea. Mergem și la Antilăzescu, vă rog, că nu vrem să... Pe lacul Como nu e mare, doamnă. Mergeți la Pescara, de exemplu, că e mare ca... La dumneavoastră și e foarte scump. Da, sigur. Să știți că, doamna, nu e un război aici și nu ne contrazicem pe fond, dacă ați observat. Că toată lumea... Dacă mă invitați să vorbim o oră, că litoralul e scump, n-avea sens. Toată lumea a fost de acord că acolo sunt niște probleme și le-ați enunțat. Le-ați enunțat foarte bine. Vă rog. Eu vin să vă dau dreptate că nu trebuie să generalizăm. Sunt convins că sunt oameni care se pricep să facă lucrurile astea. Însă până la urmă, că
sunt aici, suntem mulți oameni, poate lucrăm în comunicare. E clar că această percepție, percepția dominantă. Acum, nici nu are importanță, poate sunt tot felul de detalii, de explicații în spate. Realitatea este că noi avem o problemă. Litoralul românesc, ca să separăm partea de turism, este un, în general, litoralul are un sezon scurt în raport cu alte zone. Și asta creează o problemă dificilă. Pe de altă parte, evident că, la fel cum spunea și domnul Păun, suntem într-o competiție. Lucrul ăsta nu era. Acum e foarte simplu. Ai țări unde ajungi repede, ajungi nu tot mai foarte scump. Grecia e un exemplu, de la insule până la Grecia continentală, ca să nu vorbesc de altele. Uitați, acum a devenit o destinație, e adevărat, nu în plin sezon. Dubaiul sau altele, Thailanda și așa mai departe. Deci e o competiție foarte mare, pentru că cine se duce, de exemplu, în Thailanda, probabil că nu se mai duce la mare. Adică se duce în octombrie în Thailanda și nu mai vine la mare acum. Avem tot felul de platforme de tip Booking sau de acest gen pe care e foarte simplu și îți gestionezi singur un concediu. Eu fac lucrul ăsta de vreo 10-12 ani. Și atunci, sigur că te duci pe Apart Hotel, pe Airbnb, nu? Sunt tot felul de soluții pe care le ai. Deci, eu, din păcate, dumneavoastră aveți o situație cumva ingrată, că vă loviți de o realitate în care, pentru consumatorul, mediu avizat, până la urmă nici nu contează, nu trebuie să fii expert în turism. Deci, a spunea și domnul Păun, problema e ce consum. Și, într-adevăr, serviciul, dacă te duci în Grecia, sigur că e o experiență acolo, e o țară cu vechi tradiții și e adevărat, și aici pot fi de acord cu dumneavoastră, sunt țări, nu numai Grecia, aș da exemplu Turcia, care a venit mai târziu și care a avut, într-adevăr, o strategie specială de ajutat toată zona aceea din Antalya, nu? A fost ajutată cu prețuri mici, cu tot felul de lucruri. Deci, e adevărat că vă lipsește și o politică generală la nivel de stat, care să, ca și în multe alte domenii în România, noi tot facem strategii dacă ne e vorba să implementăm ceva, nu implementăm nimic. Deci, sunt de acord cu asta. Din păcate, însă asta spun, sunteți într-o situație ingrată în care competiția e foarte mare. Sigur că ar putea, ați avut, sau ar putea fi toată criza asta de care ne lovim, din păcate, s-ar putea să vă dea oarecare speranță că lumea s-ar mai putea duce în zona. Anul ăsta nu. Nu știu ce se va întâmpla la anul. Poate prețurile pe zboruri, pe avioane să crească și să vă avantajeze puțin. Dar cert este că aveți în față un public foarte schimbat, un public care s-a confruntat cu servicii în Italia, Sicilia, ce vreți, Spania, Italia, Grecia, s-a confruntat cu zone întregi destul de bine gestionate, nu, cu servicii competente. Și aici o problemă, că nu e vorba numai de bani. E vorba și de calitatea serviciilor, inclusiv de lucruri mici din acestea. Da. Poate nu din cauza parcării. Bun, aș vrea să mai lămurim un lucru înainte să ne despărțim de doamna Nedea. Cum rămâne cu povestea asta cu conspirația împotriva turismului românesc și cu efectul de turmă? Știu că nu vă aparține dumneavoastră personal, dar lămuriți-ne dacă e vreo bază aici și vreo... De unde a apărut ideea asta cu conspirația? Vrea cineva ca să gonească cetățenii de pe plajele românești și să-i trimită în afară? Păi, nu știu cât de sincer să vă răspund, că nu, e clar că nu e primit foarte bine. Ne din place sinceritatea în orice ocazie, mă scuzați, nu dorim nu să ne mințiți simple. Frumos. Da, și nici nu vă folosește. Lucrurile nu sunt simple. Nu este, eu nu susțin chestia asta cu conspirația, pentru că nu o consider conspirație, o consider business. Și e un business de turism și domnul Lăzescu a descris așa, a punctat și foarte repede, nu vorbind mult ca mine, lucru pentru care îmi cer scuze, o sumă de aspecte foarte clare. Poate am mai omis unul, incoming-ul, dar o să mă întorc la subiect. Deci, este clar că televiziuni din România fac contracte ca să promoveze destinații unde turistul român deja este tradițional. Grecia, Turcia, Bulgaria, este dreptul lor, bineînțeles. E adevărat că guvernul României nu a considerat politică de stat și nu a făcut același lucru ducându-se în destinații tradiționale sau care puteau să aibă apetit de consum pentru țara noastră, să facă contracte, și nu vorbesc de acum, pentru că ministrul de acum chiar se mișcă și se zbate, dar a venit de puțin timp și oricum se schimbă repede, vorbim de ani de zile de lipsă de strategie în care să dezvolți incoming-ul în România. Principala problemă pentru care românii
toacă tot timpul tot ce înseamnă turism în România așa și cu aversiune și de când e online nu ai cum să oprești lucrurile astea și nu e singurul subiect tocat negativ în România, cam toate sunt, este că el este cumva singurul turist în țara lui. Este o chestie anormală pentru orice destinație turistică și de aici vine totul. Normal că românilor poate să li se pară multor nișe din România, da, anumite pături sociale, să li se pară foarte scump. Ei sunt singuri. Dacă România ar fi atras turiști cu bugete diferite, din diferite piețe, lucrurile astea se așezau. Nu e normal ca noi să ne adresăm unei singure piețe și piețe interne. Nu există nicăieri în lumea asta așa ceva. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult pentru toate explicațiile, Anca Nedea. Dar puțin, dacă vreau, un minut, nu mai mult. Jumătate uitați, de minut, că nu mai avem timp. În mai, am participat la un fel de eveniment organizat la Salonic, deci un oraș nu se poate plânge că n-are turiști. S-a făcut o asociație acolo și au chemat reprezentanți din zona de companii de turism, i-au dus în Halkidiki. Adică ce vreau să spun? Că au organizat evenimente și aici e o problemă pe care noi nu avem în România. Adică acest tip de asociații care... Deci asta era doar pentru Salonic și, repet, nu cred că Salonic se poate plânge că n-ar avea turiști. Bun. Ei, asta vreau să am o întrebare scurtă pentru doamna Nedea. Nu mai aveți, că nu scurtă. Mai avem timp. Da. De pe plajă, în apă, cum se intră? E adâncă apa? Imediat? Nu s-a rezolvat situația la Mamaia, pentru că se rezolvă natural. Cei care au dezvoltat partea asta de proiect de plajă pe care așteptăm nerăbdător și la în sudul litoralului, pentru că este nevoie, ne-au spus că, pur și simplu, așa cum a fost îndibuirea, într-un timp relativ... Păi acum e adâncă apa, să știți. E adâncă apa acum. Ați fost anul ăsta? Am fost anul trecut și deja... Anul trecut. Păi asta vă spun. Mă mir eu că s-a edificat proiectul. Deja de la un metru de intrare... Ascultați-mă. De la un metru de intrare în apă, deja apa era periculoasă pentru copii. Așa este. Asta e una din probleme, să știți. Da. Păi da. Nu mai este această problemă. Păi observația mi se pare foarte bună pentru că... Verificați un pic. Pentru că dacă lucrurile stăteau așa anul trecut, lumea probabil că își imaginează că stau la fel și anul ăsta și atunci niște comunicare pe subiect n-ar fi stricat. Dar asta, mă rog, nu ține neapărat de hotelier, poate. Mulțumesc foarte mult tuturor. Ne întoarcem în câteva momente. Rămâneți cu noi. La calitate absolută și cu toate că nu e recunoscută nici măcar de Rusia, Transnistria susține că are argumente juridice incontestabile care să justifice această cerere. Transnistria a invocat rezultatele unui referendum din anul 2006 pentru a-și exprima dorința de alipire la Federația Rusă. În urma referendumului organizat tot de Rusia, 97% din populație ar fi cerut independența, iar ulterior alipirea la Federație. Vectorul Transnistriei a rămas neschimbat de-a lungul anilor de existență a Republicii, ceea ce se reflectă și în rezultatele referendumului din 17 septembrie 2006, unde se indică clar independență cu aderarea liberă ulterioară la Federație Rusă. Independența țării este fără îndoială o prioritate absolută. Transnistria nu va lua nicio decizie în detrimentul locuitorilor țării, va acționa pragmatic și onest, a afirmat Vitalie Ignatiev, ministrul de externe al Transnistriei. Potrivit lui Ignatiev, există suficiente argumente legale care justifică suveranitatea Transnistriei și recunoașterea ei pe plan internațional. Nu de aceeași părere este însă și guvernul Republicii Moldova. Toți partenerii internaționali și autoritățile constituționale susțin ferm formula de reglementare pașnică și atot cuprinzătoare a conflictului transnistrean cu respectarea suveranității și integrității teritoriale a Republicii Moldova în limitele frontierelor ei internațional recunoscute. Reintegrarea țării și reconstituirea spațiilor naționale unice între cele două maluri ale Nistrului este obiectivul primordial al negocierilor privind reglementarea transnistreană, a precizat Biroul Politicii de Reintegrare al Republicii Moldova. Independența Transnistriei este recunoscută doar de Osetia de Sud, de Abhazia și de Artsakh, însă niciunul dintre aceste trei teritorii nu este recunoscut pe plan internațional. Transnistria nu este recunoscută nici măcar de Federația Rusă, chiar dacă Moscova continuă să mențină aproximativ 1400 de soldați pe
teritoriul său. Parcursul Transnistriei pare a fi identic cu cel al peninsulei Crimeea și al celor două republici autoproclamate din estul Ucrainei. Și aceste teritorii au susținut referendumuri organizate de Rusia și care, conform așteptărilor, au avut un rezultat favorabil Moscovei. Cristian Diaconescu, fost ministru de externe, în legătură cu noi. Bună seara, mulțumesc foarte mult. De asemenea, din Chișinău, Ion Tăbârță, analist politic din Republica Moldova. Mulțumesc amândurora. Domnule Diaconescu, începe Rusia să agite spiritele și acolo. Nu ne auzim cu domnul Diaconescu, refacem legătura imediat. Domnule Tăbârță, aceeași întrebare. Începe Rusia să agite spiritele în speranța că destabilizează situația de acolo? Da, Rusia acum urmărește să destabilizeze situația social-politică din Republica Moldova. Și aceste scenarii ale Kremlinului sunt evidente și sunt în contextul și în legătură cu faptul că Republica Moldova, actualul guvern, tot mai mult încearcă să se apropie de Uniunea Europeană și încearcă să-și intensifice dialogul său cu UE. Federația Rusă încearcă prin modalitățile sale pe care le are aici la Chișinău să stopeze parcursul european al Republicii Moldova sau, hai să spunem așa, europenizare, democratizare Republicii Moldova, ceea ce nici într-un caz nu este în interesul Moscovei, pentru că o Republică Moldova europenizată, modernizată, nu va dori niciodată să fie într-un spațiu controlat de Federația Rusă, care este un spațiu la regimurilor autoritare, un spațiu care nu se bazează pe drepturile elementare și libertățile elementare politice și din punct de vedere juridic. Iar pârghia transnistreană tot timpul a fost pârghia principală prin care Federația Rusă încerca să mențină Republica Moldova în sfera sa de influență, dar totodată nu este unica. Da. Domnule Diaconescu, bună seara, am refăcut legătura, înțeleg. Bună seara. Văd că Duma de Stat zice trebuie luată foarte în serios această cerere. Pe de altă parte, purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peșcov, spune nu știu de unde a venit declarația asta, nu știu cu ce procese e legată și deocamdată nu putem spune nimic. Contează să spună Moscova ceva acum sau contează mai degrabă să destabilizeze prin interpuși situația? Nu va spune nimic Moscova acum pentru că Transnistria deocamdată nu este o prioritate strategică. Ceea ce este important este anexarea în etape a zonei de est a Ucrainei. Acolo se desfășoară războiul. Și din această perspectivă, sigur că pe orientare, pe termen mediu și lung, Federația Rusă dorește să se apropie de gurile Dunării. Nu este un secret pentru nimeni încă din 1992 încoace. În egală măsură, transnistrenii s-au jucat cu această afirmare a secesiunii față de Republica Moldova în diverse variante. Uneori intrând chiar și în zona diplomatică și politică atunci când negocierile 5+2 au reușit să treneze rezolvarea suverană, normală, a problemei transnistrene și din acest punct de vedere și Comitetul Internațional are răspundere. Dar cred că în acest moment semnalul transmis de către transnistrenii nu are o Federație Rusă pregătită pentru o astfel de situație, cum n-a fost de altfel în ultimii 10-15 ani. Da, domnule Tăbârță, pe de altă parte vedeam un sondaj zilele trecute în care aparent Maia Sandu, aliații ei politici, sunt într-o scădere destul de avansată de popularitate și stau și mă întreb dacă lucrurile cumva nu încep să se lege în sensul ăsta. Vedem sigur din ce în ce mai multă propagandă rusească, atacuri împotriva Republicii Moldova. E o acțiune concertată aici? Da, este o acțiune concertată și referitor la acest sondaj, personal, dar și alte comentarii sau a sociologilor, lasă anumite semne de întrebare, pentru că totuși este un sondaj la comandă și această companie,
cu toate că este din IMAS, este IMAS, este o persoană din România, însă anterior a făcut clar jocul socialiștilor. Asta nu că Maia Sandu sau partidul de guvernământ nu ar fi într-un trend de descreștere. Alta este că în acest sondaj se încearcă de a crea trendul de creștere a opoziției din Republica Moldova, care de fapt este expresia unei opoziții oligarhico-geopolitice. Pentru că pe de o parte avem partidele de orientare pro-rusă, care doresc să zădărâncească parcursul pro-european al Republicii Moldova. Desigur, ei, aceste partide îndeplinind o comandă directă a Moscovei. Pe de altă parte, avem partidele care sunt expresia regimului oligarhic din Republica Moldova, care nu își doresc reforme de tip european, pentru că aceasta ar însemna că îi pierd toate privilegiile, plus, nu mai spunem, de libertate individuală, mulți din exponenții acestui regim oligarhic. Este clar că Federația Rusă acționează acum concertat și aceste declarații ale domnului Ignati se înscrie în acest scenariu concertat al Rusiei de a destabiliza situația social-politică din Republica Moldova. Cu atât mai mult că a făcut-o așa numitul ministru de externe din regiunea transnistreană, domnul Ignatiev, care tot timpul, prin declarațiile sale, a făcut exces de zel în a ataca Chișinău și a discredita Chișinău. Mai avem și acțiuni similare din sudul Republicii Moldova, din autonomie găgăuză, care la fel au drept scop să zădărnicească cu orice scop, cu orice preț, parcursul european al Republicii Moldova, cu toate că Federația Rusă încă nu are un scenariu clar pentru Republica Moldova. Da, vă mai întreb un lucru, domnule Tăbârță. E la fel de polarizată societatea moldovenească și în legătură cu abordarea față de acest război, așa cum e în tot felul de alte chestiuni de europenizare și așa mai departe? Nu, de fapt, din punctul ăsta de vedere, Republica Moldova a scăzut din punct de vedere a divizării sau clivajului societal, nu mai este un clivaj atât de puternic geopolitic. Pentru că furtul miliardului din Republica Moldova din anul 2015 a dus la un alt clivaj, apariția un alt clivaj, corupt, anticorupt. Și cumva s-a atenuat, a apărut un centru din Republica Moldova, un centru cumva intermediar, care nu mai gândește doar în termenii geopolitici. Și anume, prin aceasta se explică victoria categorică a PAS-ului, primul partid de centru-dreapta din Republica Moldova care a câștigat în mod individual sau pe cont propriu aceste alegeri. Și anume ce se încearcă acum de a face, și apropo a încercat un turul 2 a alegerilor prezidențiale să o facă Igor Dodon, anume să ducă societatea moldovenească în acest clivaj geopolitic, să o divizeze strict clar pe clivaje sau stânga-dreapta. În cazul acestui război, cu toate că sunt cetățeni, hai să spunem, care simpatizează Federația Rusă, însă când văd ororile din statul vecin Ucraina, desigur ei sunt mult mai rezervați în a fi proruși sau a veni cu anumite evaluări categorice la ceea ce se întâmplă în Rusia sau mai exact spus la politica promovată de Rusia în Federația Rusă. Da, Cristian Diaconescu, probabil că Uniunea Europeană are în momentul ăsta motive mai serioase de îngrijorare decât deocamdată, decât declarațiile unui așa zis ministru de externe, ale unei așa zise republici transnistrene. Cum ar fi, de pildă, că în Italia e pe cale să vină la putere un guvern naționalist conservator, format din politicieni pro-putiniști pe față, că ministrul de externe al Ungariei s-a dus la Moscova să ceară gaze mai multe în momentul în care Europa încearcă să se decupleze și face pași concreți în direcția asta? Cum arată tabloul? În legătură cu Italia, aș fi ceva mai încrezător în clasa politică italiană. Cred că sunt șanse minime ca Salvini să ajungă prim-ministru, marele prieten al lui Vladimir Putin. În egală măsură și Forța Italia și 5 Stele
au politicieni suficient de maturi pro-europeni, care chiar dacă la un moment dat stat așează de un limbaj ceva mai drastic, totuși când e vorba de interesele fundamentale a uneia din primele națiuni din Uniunea Europeană, din punct de vedere al situației politice, al aspirațiilor spre valori, să își adapteze de așa manieră mesajul politic încât să nu ajungă în curtea din spate a Federației Ruse. Cred că mai degrabă în Italia acum problema este că datoria din PIB-ul Italiei a depășit 150% și situația legată de recesiune, inflație, este una extrem de preocupantă. Mai puțin un tip de atașament ideologic. În legătură cu vizita a ministrului de externe ungar la Moscova, pur și simplu rupând orice fel de înțelegere înăuntru Uniunii Europene, aici situația mi se pare mult mai complicată, iar Uniunea Europeană cam timidă din punctul de vedere al reacției. Să nu uităm că Ungaria a beneficiat deja de o serie de excepții în ceea ce privește solidaritatea privind regimul de sancțiuni împotriva Federației Ruse legat tocmai de hidrocarburi. Deci s-a înțeles o anumită problemă în ceea ce privește dependența acestui stat de Federația Rusă. Dar gestul de a ieși din rând și de a intra într-o negociere bilaterală, care probabil că o să-i aducă ceva hidrocarburi suplimentare, dar din punctul de vedere al semnalului dat înăuntru Uniunii Europene, ceea ce a făcut Ungaria, o spun cât se poate de clar, este inadmisibil. Ori din acest punct de vedere, dacă nu va exista un răspuns al Uniunii Europene în legătură cu acest stat, deja opiniile care circulă prin diverse zone, uite, inclusiv prin Italia, în legătură cu irelevanța Uniunii Europene într-o situație de criză, vor avea un argument în plus. Deci, după părerea mea, această situație trebuie tratată cât se poate de serios. Ce ar trebui să se întâmple, tocmai ca să nu dea apă la moară acestei retorici rusești și a altor portavoci, cum am văzut că am discutat mai devreme în emisiune, de miniștri maghiari care au venit în România să enunțe toate teoriile astea, cum faci să nu le confirmi, de fapt, că Uniunea Europeană are aceste probleme, are aceste divergențe și are aceste gesturi de ieșire din rând hai să nu zicem nepedepsite, nediscutate măcar? Domnul Oșat, am fost implicat în perioada de preaderare, de aderare la Uniunea Europeană. Și atunci ni se spunea foarte clar din zona statelor membre ale Uniunii Europene, în primul rând, dovediți atașamentul la sistemul de valori, vă exprimați solidar în legătură cu deciziile pe care le luăm și pentru că aceste hotărâri sunt în favoarea noastră a tuturor. Aș vrea ca acest limbaj să rămână și astăzi. Deci acest tip de atitudine legată de faptul că haideți totuși să nu arătăm Federații Ruse o poziționare prea drastică, tocmai pentru a nu se simți sufocată, înconjurată, știți că acestea erau cuvintele la motiv, este o chestiune de abordare care înăuntru Uniunii Europene, dacă va genera fisuri și dacă va genera nuanțe, atunci stăm de vorbă de pomană. Situația, da, vă spun, mi se pare cât se poate de complicată și a trece cu vederea acest gest nu va fi decât un semnal de încurajare pe alte paliere și în alte domenii ca tratatele constitutive ale Uniunii Europene să rămână numai simple cuvinte, da, pe hârtie. Mulțumesc, domnilor, mulțumesc foarte mult. Despre eșecul recensământului v-ați dat seama, n-am mai apucat să vorbim din lipsă de timp, dar promitem că o facem în ediția de luni. Pe curând! Pentru că vrei cei mai buni pentru tine, la Flanco găsești televizor LED Vision.